Tată Ceresc, în această seară mă așez înaintea Ta, cu inima deschisă și recunoscătoare. Îți mulțumesc pentru încă o zi de viață și pentru toate binecuvântările pe care mi le-ai dăruit. Îți cer iertare pentru orice greșeală pe care am făcut-o astăzi și pentru orice gând sau acțiune care nu a fost pe placul Tău. Te rog să-mi purifici inima, să-mi ofer puterea de a mă schimba și de a fi mai bun în ziua de mâine. Îți încredințez pe cei dragi mei și pe toți cei care au nevoie de ajutorul Tău. Te rog să-i protejezi, să-i îndrum pe calea cea bună. Îți cer să aduci pace și vindecare în viețile lor, să le oferi puterea de a face față tuturor încercărilor. Îți mulțumesc pentru toate binecuvântările pe care mi le-ai oferit în această zi și îți mulțumesc pentru hrana pe care am avut-o, pentru acoperișul deasupra capului meu și pentru dragostea și grija celor din jurul meu. Te rog să binecuvintești, să hrănești pe cei care nu au parte de aceste lucruri. Îți încredințez noaptea care vine și somnul meu și te rog să-mi oferi un somn liniștit și odihnitor, în care să mă refac și să mă pregătesc pentru o nouă zi. Te rog să veghezi asupra mea și să mă protejezi de orice rău. Îți mulțumesc, Tată, pentru iubirea Ta necondiționată și pentru grija Ta constantă. Îți încredințez viața mea și toate grijile mele, știind că Tu ești mereu cu mine. Îți mulțumesc în numele Lui Iisus Hristos. Amin. Doamne ajută!